Bravo, domnul Zegrean. Domnul Zegrean, vă pot întreba și eu ceva? Vă rog. La obiect, a zis că nu vorbesc la obiect. În 2013, când am făcut noi o acțiune la Curtea Constituțională, a semnat-o și domnul senator de față, cu privire la eutanasierea în masă, dumneavoastră, Curtea Constituțională, a spus că nu se poate eutanasierea în masă a câinilor. Da, bun, în 2013, dați-mi voie. Decizia aceea a fost publicată în cea mai mare revistă de drept constituțional al lumii. Bun. A fost prima dată când s-a vorbit despre dreptul la viață a animalelor în domeniul constituțional. A fost extraordinar. A fost extraordinar, v-a mulțumit toată lumea. Da. În 2013, același lucru se întâmplă după necazul ăla din Parcul 3 cu acel copil și Curtea Constituțională, într-o veselie, a zis eutanasiere în masă și au început să eutanasieze în masă nu într-o veselie, nu într-o veselie, dar și atunci, după decizia curții, trebuiau să se ia niște măsuri să nu se întâmple ce s-a întâmplat. Nu poți nici să lași câinii să mănânce copiii. Nu e adevărat. Domnul președinte, bine. Nu putea, odată a spus într-un fel, acum a spus altfel. Vă promit că vă invit pe amândoi și pe dumneavoastră și pe domnul judecător o dată să discutăm subiectul ăsta. Domnul